ați venit la un gym vlog. Astăzi facem un mic antrenament. Pentru Ștefan să se dă jumătate 2 frații mei. Prima oară să facem întâlnirea. Și o să începem cu la brațe, frații mei. Și am plecat. Zece odată. Facem o dată aici. Zece. Flotări. Facem 3 serii de flotări, adică facem aici, la tripes, facem piept și normal. Primele o să le facem pe astea. Am pus top 2 la mine, 2 la mine. Stai, acum încălzește-te. Fii atent, acum știi ce fac? Salam, uite, Ștefane, stai cu minte, că nu mă enerva, că vin la tine. Când vin, fac prăpăt cu tine. Acum fă o piesă, hai. Stai așa, stai. Am pus top. Nu mă, nu faci piesă și cânti. Ridici și cânti. Hai mă, hai, ridici și cânti. Numai așa. E mai ușor. Te nu dă-te încolo, că nu se vede bine de spate, de aici. Așa. Întoarce-te. Când ți-e greu să faci și cânti. Am pus top, lasă jos. Mai stai puțin și faci un dans. A? Nu mai mă lasă de A, nu dansa. Am fac un pic la aici. Nu faci și genuflexiuni să vadă. Da, fac de astea așa. Da. 10 și 15. Hai, ia-o în brațe și pe. Și Ștefane, te provoc să văd dacă poți să faci tu ca mine, da? Zi-ați așa. Am pus stop. Acum, Salame, respiră o țără. Respiri și faci la piept așa cum ți-am zis. Aici, Da, respiri. Hai, pune-o sus. L-ai primit, Robert? Cum mă, nu? Hai. acum. Ia-o la tașă. Pus-ai stop. Și acum că o încheie. Și spune așa. Încheie acest gym vlog. Și în curând o să dau față în față cu ăsta, cu Smardoiul ăsta, că nu se crede el. Vine la gardă și știți, mă așa prozină. Încheiere de acolo, vină încoa. Stai aceea. Ah, ce șmecher se vede aici. Stai aceea. Ok, acest Stai nu acum. Genie Vlog. Pentru Smart 2 ăsta de se crede Smart 2. Băi frățiorul meu, stai cu minte. Puteți să arăți talentele cu mine și proste. O să dau față în față cu tine și atunci să văd dacă mai ai tu pe ăsta. Vă pupă toți abonații mei. I love you.